Bună ziua, bine m-am găsit din nou. Iată, după acel eveniment interesant de astăzi, chiar ești curios ce l-a determinat pe această colonie să roiască fără matcă. Matca fiind izolată, albina a părăsit stupul, a roit, s-a pus în copac, după care s-a întors în stup. Deci a stat vreo 20 de minute în copac, după care s-a întors înapoi în stup. Am omis eu vreo botcă și e posibil acest lucru, așa că voi verifica acum. Stupul e plin de albină. E plin de albină stupul. Acum voi încerca să lucrez în așa fel încât să nu dau șanse măcii să iasă din stup. Dacă iese, normal că va roi. Dar ești curios ce bot am omis și pe unde. Voi face astfel. Voi verifica partea din față. Foarte multă albină. O să-i mai dau vreo 2-3 rame în spate. Deconstruit nu construiește. Iată, așa arată el. El a plecat din stup și s-a întors acum vreo 3 ore. Și voi lua ramă cu ramă. Cred că o să-i pun în spate unele rame și în față mai vin cu rame goale. Asta a fost o zi bună de cules, dar el a roit, fără mat. Iată ce de albină, are multă albină. Aceasta s-a plimbat prin copac, a stat un pic, a venit înapoi. Albină foarte frumoasă, albinele curate. Mă interesează dacă nu cumva am omis eu o botcă pe undeva, dar nu cred acest lucru. Și acum să-i facem spațiu, fiindcă e multă, da? Ca să nu mai plece chiar și fără matcă, să plece din stup. Bun. Aducem albină în spate. O să aduc 3 rame de albine în spate și în față îi pun 3 rame goale. Astăzi a fost zi de roit. Suntem pe 22 mai. A dat căldură, e prima zi de căldură și acum prima zi de căldură după mult timp. Iată cum stă albina. Aceasta nu mai era în stup la ora asta dacă matca era liberă. Îi dăm spațiu albinei. Iată, avem aici o botă. Nu știu ce caut acolo, nu trebuia să fie. Dar vedeți dumneavoastră cum stă albina pe rame, straturi de albina. Dar
Dacă aveam la dispoziție caturi, le umpleam, dar nu am așa ceva la dispoziție, caturi, rame pentru ele. Nu mă așteptam să... Adică nu mă gândeam să fiu așa copleșit. Acum anul ăsta o ducem așa. Mutăm și aceasta în spate, Dita mai familia de Albina. O familie gigant. Îi soții să nu roiască, vă dați seama ce chin îi fac eu ei. Bucuria mea este că în curând s-a încălzit vremea, aceasta devine toată culegătoare. Cea mai mare problema mea este că cele care au intrat în friguri nu mai construiesc rame. Pur și simplu nu am ce să le fac. Aștept să se restarteze ele singure. Ce frumos stă Albina. Foarte frumos, e o albină foarte, foarte faină. Aici nu mai există puiet, dacă aș da drumul la matcă acum, ar zburda pe aici. Ar zburda direct în copac. Nu puteam să-mi închipui că în câteva zile a ieșit, a eclozat așa mult albină. Deci o albină foarte, foarte faină, e ceva frumos. Bun. Acolo voi veni cu 3 rame goale, s-am dus tucul pe vreo 20 de rame. Matca este încă izolată, dacă va trece, voi veni peste 5 zile și am să pun o gratie la mijloc. Am posibilitatea să-i pun încă o gratie Hahnemann ca să o izolez pe 4 rame, în caz că vrea să treacă din coace. Dar voi deocamdată o las așa și pun doar rame. Îi punem doar rame, iată ce de albină. Nu-mi vine să cred ochilor ce de albină poate să fie într-o colonie, adică cel puțin la mine, în zona aici, o frumusețe de albină. Foarte fain. Trebuie să ținem matca să nu depună prea multe ouă, că ar fi ceva prea mult. Ok. Dacă mă întrebați ce o să fac, doar pun rame. Mai pun rame goale în spate, mai pun rame goale în față. Cam atâta fac, nu prea am ce să-i fac mare lucru. Vede? Așa ceva. Noroc că s-a gândit vremea asta să se încălzească, că altfel dădea pe din afară și așa de pe din afară. Pur și simplu stă de două degete albina fără.
fiind orizontal, mai trebuie și cap. Cred că nu. Nu mai punem și cap. Cu toate că era ideal. Era foarte ideal să avem și un cat bun pentru el. Acum știu ce se întâmplă, la anul voi fi pregătit pentru așa ceva. Acum, anul ăsta suport consecințe astea. Stuc plin cu albina. O ramă din asta a fost plină cu puieta, eclozat. Deci să vă închipuiți că a fost, o să vă arăt rama următoare și o să vedeți despre ce vorbesc. Mă uit de boci. Dacă am scăpat data trecută vreuna, dar eu vin să le verific tot la 6-7 zile. Practic n-ar trebui să se întâmple nimic. Am văzut tu parcă experiență că au catul pus și au albine cât am aici pe 4 rame. Și oricum tot au făcut boci, deci tot au de lucru cu ele. Dar aici este ceva foarte frumos. Bun. Păcat că nu am zonă de cules așa bună. Dar sper acum ca să se îndrepte și la mine vremea și totul să fie în regulă. Am să vă arăt despre ce e vorba. Iată, aici am puiet care va trebui să eclozeze. Aici avem niște boci. Voi verifica bocile, cum fac de obicei. Nu e... Asta e toată operația care o fac și aici e mult, foarte mult puiet. Nu puteam să-mi închipui dintr-o astfel ramă de puiet sănătos. Deci, ce înseamnă puiet sănătos? Iată eu cu oxalii, cu șculeurile esențiale. Iată ce puiet are aici. Să vedem. Să se vadă. Deci iată cum arată puietul. Trebuie să fie puietul sănătos. Nu e vorba de matcă, că iau-o oricum. E vorba de puietul sănătos. Și să nu aveți varoa în stup. Când începe pistruia aia, să aveți sute de găuri, poate să fie o anomalie, că a fost rama cu păstură. Deci aici avem 20 de rame de albină plus un cat ar merge. Dar, cum am spus, asta e situația. Vom vedea cum scade albina zilele ce vine. Oricum nu o să scadă foarte tare, fiindcă nu mai crește puiet. Albina se uzează mai mult atunci când crește puiet, ca atunci când lucrează. Bun. Ce nebunie de colonie aici. Să filmăm pe ansamblu când se verifică. Această ramă de obicei nu o verific, că știu că pe ea nu mai am nimic. Trebuia să lucrez mâine la aceste colonii. Când se împlinesc 7 zile, lucrez la ele. Iată, așa arată. Bun, caut o botcă pe aceste rame. Eclozat, albină.
mii de albine. Aici cred că am 100 de mii de albine cel puțin pe colonia aceasta. Bun, aici nu avem boc. Acum am dus ramele cu albine în partea din spate. Aici nu pot să aduc încă foi, dar voi aduce rame goale. 3 rame goale. Trei rame goale să aibă unde să stea albina. Așa i-am pus rame doar să stea albina, că puiet mai are de ieșit 2 rame din partea din față. Bun, deci aceste rame le-am pus doar ca să aibă unde să stea albina, nu, matca nu are acces la ele. Acum vom vedea per ansamblu stupul. Per ansamblu înseamnă că voi sparte și această diafragmă din spate și mai punem 2 rame acolo. Deci a eclozat albina din 2 rame și s-a cam umplut. El și așa era cam mare, da? Acum mai și mai mare. Singurii rame unde are acces matca sunt acestea 3. O să scoatem fundul cu totul la ladă, plus deasupra nu mai punem folie, nu mai punem nimic. Matca nu mai ouă, este normal că nu mai ouă, fiindcă este în friguri, n-are cum să mai depună ouă, dar are niște boci gigantice. Căutăm pe matcă, ne uităm după ea așa, trebuie să fie ea undeva. Oricum e destul de greu de zărit. Aceasta nu am zărit-o pe această ramă, dar are foarte, foarte mult albine.
Ouă și puiet la arvar mai are încă, deci matca este ea pe unde o să ascunde, dar nu o găsim, e foarte, foarte mult albin. Ăsta, dacă avem un pic de floare, o să avem ceva lucruri interesante de cules cu ea. Bun, deci o zi, o singură zi, era diferența. O să ne mai uităm bine. Deci are 3 rame cu puiet căpăcit la momentul de față. Acesta când va ecloza, va susține destul de bine albina până în luna iulie. Și vom reuși să iernăm pe un stuc gigantic. Chiar-s curios pe cât o să ierneze această colonie. Am distrus bocili, numai aici are posibilitate. Dar vom veni peste 4 zile să mai verificăm la acesta, fiindcă are această bubă să roiască fără matcă. Adică roia cu matcă, numai că matcă n-a putut să iasă din stuc. N-am zărit, dar oricum nu e foarte mare, fiindcă nu mai depune ouă. Albina e foarte multă. O să o lăsăm în pace și aici în spate mai aduc 2 rame, fiindcă e mult și în spate prinde albina. Aducem niște rame care au fost date la centrifugă să le curețe. Așa arată colonia. Punem tratamentele și este ceva, un stuc foarte, foarte mare. Bun. Iată așa. Să vedem cum o să ce se va întâmpla cu el, chiar sunt curios. Ori se umple de miere, ori habar n-am ce o să se întâmple cu această colonie gigant. Un stuc gigantic, nici nu-i mai pun, trebuie să-i pun folia un pic în spate, dar îi scot fundul cu totul afară. Pun aici ca nu cumva să iasă vreo matcă pe lanchetul. Bun, cam atâta. A fost un film cam lung ăsta, dar a meritat, zic eu. Ați văzut ce s-a întâmplat cu el în filmul anterior. Cei care n-ați văzut filmul,
uitați-vă înapoi și o să vedeți ce a făcut această colonie azi. Acum i-am dat spațiu, e plină laga. Mai mult de atât, n-avem ce să-i facem. Bun. Cam atâta pe ziua de azi. Până data viitoare, numai bine.